Ia ascultați. Vă salut, prietenii mei gurmanți! Astăzi o să vă prezint o rețetă puțin diferită de pâine, o pâine cu lapte, în Spania o numim pan de lece, dar eu o să o pregătesc puțin diferit. Pâine cu semințe, un gust incredibil și ușor de pregătit. Haideți să vedeți cum o pregătim la noi acasă. Am pregătit toate ingredientele aici pe masă, 900 de grame de făină, 600 de mililitri de lapte, 2 gălbenușuri de ou, 10 grame de sare, 2 lingurițe, vedeți? 2 lingurițe de sare. Unt, am pregătit 30-40 de grame de unt, o să vedeți, o să avem nevoie de el topit, o să vedeți când îl folosesc. Un cup de drojdie, 25 de grame, dacă aveți drojdie uscată, 8-9 grame. Și aici am semințe, vedeți? Semințe de floarea soarelui, semințe de mac, de susan. Ce semințe aveți la îndemână, aia trebuie să le puneți. Haideți să vedeți cum încep. Prima dată, mi-au un castronel, nu mi-am încăput-o laptele aici și am mai lăsat aici, deci 600 de mililitri de lapte. Adăugăm aici aproximativ 100, așa, puțin lapte. Îi adăugăm drojdia, îi pun și puțin zahăr, doar să activăm drojdia mai repede, așa, o linguriță de zahăr, și îi adaug 2-3 linguri de făină, 2 linguri de făină, așa, 2 jumate. Le amestecăm, vedeți? Și acum îl las aici într-o parte, până își dublează volumul, 15-20 de minute, nu trebuie să-și dubleze volumul, după care începem să frământăm pâinica. Gata, am lăsat aici drojdia până s-a activat, s-a format maiaua, aproape că și-a dublat volumul. A început să prindă viață drojdia noastră. Și acum o adaug aici, în mijloc. Bun. Adaug sare aici pe margine. Adaug ouăle. Și laptele câte puțin. Bun. Las toate aici, mă spăl pe mâini și cu mâna bine curată, prietenii mei gurmanți, începem să frământăm aluatul. Fiți atenți cum îmi place mie să-l frământ, uitați așa. Înăuntru, în mijloc, vedeți? Din interior spre exterior. Așa. Și adăugăm lăptic. Așa. Vedeți? Întoarcem castronelul. Când s-a incorporat bine, îi mai adăugăm. L-am frământat aproximativ 5 minute până se formează un aluat. Hai să vedeți cum e, el este lipicios. Vedeți? Cam așa. Asta e densitatea. Între 600-700 de mililitri de lapte trebuie să folosiți, în funcție de făina pe care o aveți. Și acum, fără să-l frământ mai mult, vedeți cum a rămas, imediat mă spăl pe mâini și îl astup cu folie de bucătărie și îl lăsăm la prima dospire de aproximativ o oră, 50 de minute o oră, da? Da. Vedeți? Și să nu uit, eu îl introduc în cuptor și dacă cuptorul vă permite, lăsați lumina aprinsă. Astfel stă la o temperatură de 28-30 de grade până își dublează volumul. Să vedeți ce frumos o să crească. Eu între timp trec să topesc untul, deoarece avem nevoie de unt topit și răcit. Da? Nu-l folosim în aluat. O să vedeți cum îl folosesc. Gata, vedeți? Untul s-a topit și acum eu îl las aici să răcească. Perfect. Și așteptăm să crească aluatul. Timpul a trecut, aluatul a crescut. Eu între timp mi-am făcut alte treburi prin casă. Ia fiți atenți ce frumos a crescut. L-am lăsat 50 de minute în cuptor cu lumina aprinsă. Oh, ce frumusețe! Cum a schimbat acest aluat. Bun, acum ce este de făcut? Aici am luat un ou, l-am spart și l-am bătut. O să ungem pâinicile pe deasupra. Îmi pun puțină făină pe masă. Deci, oarece acest aluat este foarte lipicios. Ok. Și acum scoatem în așa fel să-l vedeți voi. Aluat, uitați-l. Oh. Foarte bine fermentat. Îi punem puțină făină și pe deasupra, așa. Bun. Îl întorc o dată. Și acum o să facem puțin diferit de celelalte rețete de pâine pe care le-ați văzut voi și vă invit să vedeți toate rețetele de pâine din canalul meu. Am pâine integrală cu semințe, pâine cu drojdie puțină, fără drojdie, cum vreți voi, pâine turcească, pâine italiană, tot ce vrem. Și acum eu iau un întinzător frumos, că avem nevoie să-l întindem și dăm așa încet, fără să-l apăsăm prea mult, așa.
Ok. Stați așa să nu se lipească. Foarte important. Arată-i grosimea, vedeți, aproximativ de 1 cm, mai puțin de 1 cm. Încercăm să-l facem egal. Bun, acum ce este de făcut? Luăm untul nostru topit, dacă nu ajunge mai punem, și ungem bine aluatul. Astfel, semințele noastre se lipesc mai bine de el. Odată întins tot untul, luăm semințele, cum v-am spus, semințele care vă plac, care le aveți la îndemână, și umplem pâinica noastră. Uitați ce frumos! Ninge cu ceruri, ninge cu basme, se îmbrățișează, nu se opun, două iluzii, două fantasme. Este aluatul și semințele. Ce-mi place mie aceste momente. Acum trebuie să o facem sul. Mai punem aici. Vedeți? Fac așa. Și aici o îndopăm. Așa, Sebastian. Așa. Hop. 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 Până aici totul corect. Acum haideți să vedem în ce tavă o să punem. Dacă vreți să faceți în tavă rotundă, o pâine rotundă, folosiți o tavă de la tort. Dacă vreți să faceți dreptunghiular, o tavă de cozonac. Eu o să folosesc tava de cozonac. Dacă aveți mai înaltă, mai bine. A mea este cam joasă. Și prima dată o să ung bine cu ulei, să nu se lipească. Puteți să-i puneți și hârtie de copt, dar se coace mai bine fără hârtie de copt. Odată unsă bine tava, vă învăț cum să procedați. Ia uitați, luați măsura la tavă. În cazul meu, 3 degete. Vedeți? Nu o pun până sus, ca luatul să mai crească. Și acum, ce fac? Măsor 3 degete aici. Vedeți? 3 degete. Și tăiem la 3 degete. Alte 3 degete. Tăiem. Și așa o să procedăm cu toate. Luăm tava și așezăm pâinicile noastre puțin de invers. Vedeți? Nu le punem așa. Le punem invers. Opala. Una lângă alta. Și ultima. Bun. Aceasta o să facem altă tavă. Acum ce fac? Iau oul meu bătut și le ung pe deasupra. Pâinica noastră trebuie să aibă o culoare frumoasă când o scoatem din cuptor. Perfect. Aici o avem pregătită și acum o lăsăm la ultima dospire. 30-40 de minute. O să las tot în cuptor în timp să crească. Timp în care continui cu cealaltă. Bun. Am luat și o formă rotundă, am uns-o cu ulei, i-am luat măsura și procedăm la fel. 3 degete, tăiem și le aranjăm la fel. Au încăput la fix. Eu o să vă las scris sub acest video dimensiunile la tăvile mele, da? Mi-a înghețat mâna. Așa. Ce vă recomand? Tăvi mai înalte dacă aveți, pâinea o să se vadă mult mai frumoasă, o pâine mare, frumoasă. Trebuie să-mi schimb și eu tăvile, acum mi-am dat seama. Le-am dat cu ou și la dospit. Curățenie la locul de muncă, prietenii mei gurmazi. Pâinicile au crescut, uitați ce frumos sunt, au ajuns până la nivelul de sus și acum le introducem la cuptorul preîncălzit, 180 de grade de temperatură de sus și de jos, fără ventilație în cazul meu, și o să le lăsăm aproximativ 50 de minute, eu o să vă spun exact cât timp le-am lăsat. Haideți să vedem. În cazul meu au trecut exact 50 de minute, îmi iau mănușa și scot pâinicile din cuptor. Haideți să vedem ce am obținut. Pe cea pătrată și pe cea rotundă. Le las puțin să se răcorească, după care le scoatem pe un grătărel. Între timp ce vreau să vă spun, 50 de minute, uitați-o în partea de jos a cuptorului, după cum vedeți, aici le-am lăsat și sunt sigur că sunt făcute. Am desfăcut-o, ia să vedem pe dedesubt, vedeți, este făcută frumos și pe dedesubt. Așa. S-au răcit puțin, mi-ar fi plăcut să am mai mult timp la dispoziție să răcească de tot, dar am alte activități în bucătărie. Fiți atenți, tava prima oară, tava dreptunghiulară, 30 pe 11 pe 7 cm, iar cea rotundă are un diametru de 19 cm. Vi le las și scrise. Haideți să vedeți. Vedeți, pe dedesubt s-a făcut. Și să trecem la momentul cel mai așteptat să probăm pâinica. O tem așa pe la... Ia ascultați. Este foarte moale înăuntru. Wow! Ia uitați așa. Amortizoarele, ia uitați-le. Bun. O tăiem și pe cea rotundă, să vedem dacă este făcută. Extraordinar. Mai trebuie doar, cum am spus, să se răcească puțin. Vedeți?
Cu asta spuse, prietenii mei gurmanzi, probați această pâinică într-o zi de sărbătoare, într-o duminică la voi acasă, mâncați-o cu drag în familie, nu uitați unde v-ați aflat să și ne vedem într-un nou video. Bye, bye!